Ah, m-am luat cu capul. Dar ce peste. Mă face ce la ce biscuiți. Cred că-s biscuiți. Ah, e tortă cu ce ai tău în mine. Nu cred că am mai gustat. Nu-mi place deloc torta dulce. Eu, înainte, nu eram deloc. Cred că ați observat steluța. Banane. Nu-mi plăceau. Cred că am mâncat nu știu câte banane, dar măcar multe.